facem haul. Primul colet. Cei mai frumoși blugi, după părerea mea. Înainte au fost 350 de lei și eu am dat 40 de lei pe ei. Tricou. Înainte a fost 100 de lei, iar eu am dat 20 de lei pe el. A doua pungă. Avem această bluză, e puțin asimetrică. Înainte a fost 150 de lei. Am dat 20 de lei pe ea. Această bluză cu pietricele. Înainte a fost 160 de lei. Cred că am dat undeva la 30 de lei pe ea. Prima cutie. Aici avem câteva tricouri. Alb simplu, are pernuțe la umeri. Înainte a fost 90 de lei, la 15 lei pe el. Pe acesta vi l-am mai arătat, dar acum mi l-am cumpărat în mărimea M, pentru că înainte luasem un L și nu îmi venea prea bine. Acest tricou. Înainte a fost 90 de lei, eu am dat 15 lei pe el. Acesta care are niște curelușe atârnate, 100 de lei, cu 30 de lei. A doua cutie, cred că erau 90 de lei dacă nu mă înșel. Prețul scris în altă monedă și nu știu exact ce este. Pe alb și pe negru. Ambele au fost 15-20 de lei, cam așa. Am mai luat această bluză subțire, este din Bumbac, cred. Înainte a fost 90 de lei, eu am luat-o cu 15. Această fustă superbă, înainte a fost 280 de lei și eu am dat 30, cred. Și ultima cutie, încă un tricou, a fost 90 de lei, am dat 20, cred, alb și pe negru, 15 lei un parfum. Wow, abia să suport. Foarte sclipicioasă, cu paiete, a fost 140 de lei, am luat-o cu 30. Dacă nu mă înșel. Dragă foarte bine ce este aici. Chestia înainte a fost 350 de lei. Am dat 20 de lei. O să încerc să iau pe mine. Wow, chiar e mișto. Nu în această combinație, dar e foarte interesantă. Am uitat de această jachetă. A fost înainte 200 de lei, vreo 40 de lei cred pe ea, nu mai știu exact. Sunt set cu acești jeans pe care i-am arătat și în haul anterior. Dacă vreți să probați ceva din ce am arătat, îmi puteți scrie. Sau dacă doriți codurile, bineînțeles. Nu uitați să-mi dai like și follow. Vă pup!